Aloha, guys! Știu că poate este foarte ciudat ce fac acum sau poate nu știu dacă am mai făcut alții și sincer să fiu m-am uitat la reaction time fix când am ajuns acasă și am văzut și am zis hai să găsesc și eu chestii care ți întortochează limba în română, deja nu pot să vorbesc. Așa că haideți să dăm drumul direct la episod să vedem cum sună chestiile foarte greu de pronunțat care au foarte multe litere de același fel, adică practic limba ta și mintea ta nu pot să mai gândesc atât de bine să se, nu știu cum să spun, să se sincronizeze și iese o chestie. Deci, 12 cocostâși pe casa lui Cogălnicianu. Bucură-te cum s-a bucurat Bucuroaia de bucuria lui Bucurel care s-a întors bucuros de la București. La curbe șinele troznesc. De când șinele se scrie S-H-I-N-L. What the fuck? Nu e șine? Șine. Ok, nu-mi place matematica. Retevei de tei pe miriste de mei. Ok, chestia asta este într-un fel, deci nu e o provocare, este ceva de genul nu trebuie să te bâlbâi, nu trebuie să stai să te gândești ce spui, trebuie doar să spui. Retevei de tei pe miriste de mei. Sașiul stă pe sașu și șușotește. Sașiul stă pe Sașiul stă pe șasul. Oh my god! Sașiul stă pe șasiu și șușotește. Ok. Ștreangă, ăsta ce că este cel mai lung monosilabic cuvânt în română. Prin vulturi vântul vuia. Easy as fuck. Capra neagră în piatra sa. Capra neagră în piatră sare, piatra crapă în patru, crapă capul caprei negre, precum piatra crapă în patru. Woo! Bum! Bum, șacalaca, efect de cavaro. Stânca, stânca, stanca, stan. Stânca, stânca, stanca, stan. Piatra crapă capul caprei în patru, cum a crăpat și piatra crapă capul caprei în patru, cum a crăpat și capra piatra în patru. 6 saci în 6 saci. 6 saci în 6 saci. Asta e puțin cam rasist. Piatra crapă de exorcizare. Piatra crapă capra, capra crapă piatra. Oaia aia e a ei, eu i-o dau. Oaia. Ha, B. Ar trebui să fac Eminem Regat. Un vultur stă pe pisc cu un pix în plisc. O babă băleană mănâncă o banană babană. Domnule Dudau, dăm două dure din dudul dumitale de dincolo de drum. Domnule Dudau, Domnule Dudau, dăm două dure din dudul dumitale de dincolo de drum. 6 saci 6 saci cosesc 6 saci săsești. Asta a fost, am scăpat rapid de ea. 666 de saci în 666 de saci. De ce la unele sunt diacritice, de ce la unele nu sunt? Nu înțeleg, nu. Trebuie să... 666 de saci în 666 de saci. S-a suit capa de... De ce sunt atât de multe chestii cu capre? Pentru că o să visez caprele la noapte. Da, veniți acolo, am mâncat foarte mult. Nu știu dacă cei de la Kinderul vine acum să mă sponsorizeze, adică îmi place Kinderul. Soră Sara, n-ai sărit aseară să vezi carnea cum sară? N-ai sărit aseară să vezi carnea cum se sară? Ce căcat! Eu sar să văd cum se sară Sara. Când mă gândesc cum te gândești... Când mă gândesc că te gândești că mă gândesc la tine, gândește-te că mă gândesc că te gândești la mine. Fata fierarului fănică face fasole fricată fără foc, fiindcă focul face foc. Ultima! S-a întâmplat o întâmplare cu întâmplare din tâmplărie ce a lovit pe tâmplăria asă dreaptă din tâmplă și a tâmpit. Și-a tâmpit. N-am înțeles. Chestia asta este foarte grea, vă recomand să o încercați și voi acasă, așa că până atunci eu am fost Anușca și vă mulțumesc extrem de mult că ați fost aici alături de mine. Nu uitați să dați share la acest clip și ne vedem
cu eu pupoala, popi, popa, pupoala mea, rică, nu știa să zică rătuși că rămurică. Arrivederci!